Unica și-a încheiat în această vară contractul cu Steaua și a semnat un angajament valabil pe 2 ani cu Olimpia Satu Mare. Am semnat contract pe 5 ani atunci, în 2009, cu ei. Anul acesta am terminat și sunt jucătorul Olimpiei Satu Mare 100%. Unde vezi Olimpia? Toată lumea are speranțe de play-off, de primele locuri. Acesta este obiectivul echipei, să jucăm în play-off și sper să ne luptăm acolo la primele locuri. Noi, eu cel puțin sper, întotdeauna mi-am dorit performanțe foarte mari și am visat la performanțe foarte mari și de ce nu, poate putem să ne luptăm chiar și la promovare. Monica și-a recunoscut că a fost primit excelent la Satu Mare, condițiile sunt bune, iar echipa poate produce surpriza în seria a doua, a ligii a doua. Mă simt bine, am găsit aici un grup frumos, o atmosferă foarte bună și cred că primul rezultat din prima etapă cu Caransebeșu, eu cred că a fost un accident, poate am intrat și puțin relaxați din ce am auzit de la colegi și din partea antrenorului Bodea, dar cred că o să ne revenim chiar din cupă și eu sper să mergem cât mai departe chiar și în cupă, pentru că este o șansă să fim văzuți și noi, jucând împotriva echipelor de primă ligă și important e să fim acolo, să avem rezultate cât mai bune, atât în cupă cât și în campionat. Legat de meciul de Cupa României cu Unirea Jucu, Onica speră că Olimpia să treacă cu bine de acest obstacol. Orice meci cu echipă de Liga 1 te motivează în plus și e o șansă de a te face remarcat. Nu e doar cazul meu, ci și al tuturor băieților ce vor intra pe teren, să fim serioși. Orice fotbalist își dorește să evolueze la cel mai înalt nivel, iar eu chiar vreau să revin la o echipă de top, mai ales că am văzut ce înseamnă să îmbraci tricoul unui club important, a spus Onicaș. 350.000 de euro e cota de piață a lui Mihai Onicaș pe site-ul www.transfermarkt.co.uk. Un interviu cu mijlocașul Olimpiei va fi difuzat luni seară în cadrul emisiunii Săptămâna Sportivă de la Nord-Vest TV.